Iosif în Egipt. Când au ajuns în Egipt, negustorii l-au vândut pe Iosif lui Putifar, un comandant de la curtea faraonului. Tânărul Iosif a câștigat repede încrederea stăpânului său Putifar, încât a fost numit administrator al casei și bunurilor sale. La un moment dat, faraonul Egiptului a avut un vis și nimeni nu a știut să îl explice. Faraonul a fost uimit de interpretarea visului său făcută de tânărul Iosif. Acesta l-a avertizat că vor fi 7 ani în care vor fi roade multe și bogate, iar apoi vor fi 7 ani de secetă și foamete. El l-a îndemnat pe faraon să adune provizii pentru cei 7 ani de secetă, astfel încât poporul său să nu aibă de suferit. Iosif a fost numit guvernator al Egiptului și a primit însemnele puterii și inelul faraonului ca semn al prețuirii sale și al recunoștinței. După cei 7 ani în care pământul a rodit, a urmat cei 7 ani de secetă. Toate țările se confruntau cu acea grea încercare, cu foametea. În Canaan, tatăl și frații lui Iosif erau lipsiți de hrană. Iacov și-a trimis fiii în Egipt pentru a cumpăra grâu, fără a ști că guvernatorul este chiar fiul lui. Iosif a fost copleșit de revederea fraților lui pe care îi iubea și de care îi fusese dor. La scurt timp, s-a reîntâlnit și cu tatăl său. Bucuria și emoția revederii fiind de nedescris. Bătrânul Iacov, împreună cu fiii lui, au fost chemați de Iosif pentru a locui în Egipt. Urmașii lui Iacov în Egipt. De-a lungul timpului, urmașii lui Iacov s-au înmulțit, ajungând un popor mare. Egiptenii începuseră chiar să se teamă de ei și de puterea lor. Între timp, la tronul Egiptului urcase un alt faraon, care nu îi iubea pe israeliți, pe urmașii lui Iacov. Acesta a hotărât să ia măsuri împotriva lor și a făcut sclavi ai Egiptului. Israeliții erau puși la cele mai grele munci și erau chinuiți de soldații egipteni. Faraonul era speriat de faptul că numărul israeliților era în creștere și atunci a dat ordin să fie uciși toți băieții nou născuți ai israeliților. La un moment dat, o femeie din neamul lui Iacov a născut un băiețel pe care l-a ascuns o vreme pentru a-i salva viața. Într-o zi, el l-a pus într-un coș din trestie și l-a lăsat să plutească pe apa Nilului. Dumnezeu
i-a purtat de grijă băiețelului și el a fost găsit de fiica faraonului. Ea l-a luat acasă și a pus numele Moise, care înseamnă din apă l-am scos. Când Moise a crescut mare, el a fost impresionat de viața grea ce o aveau israeliții. Astfel, el a ales să plece de la casa faraonului și să se alăture neamului său. Mila lui Moise față de israeliți l-a mâniat pe faraon. Și atunci Moise a fugit din Egipt, refugiindu-se în pustiu. În apropiere de Horeb, Moise a văzut un rug aprins care ardea fără să se mistuie. Apropiindu-se, el a auzit vocea lui Dumnezeu, care i-a poruncit să meargă la faraonul Egiptului și să ceară eliberarea israeliților. Ascultând porunca lui Dumnezeu, Moise a mers în Egipt și a cerut faraonului să elibereze pe israeliți, însă faraonul a refuzat să asculte porunca lui Dumnezeu și nu a acceptat să elibereze pe cei pe care îi transformase în sclavii săi. Dumnezeu a trimis nenumărate pedepse asupra Egiptului. Apa Nilului s-a înroșit ca sângele. Au fost invazii de broaște, de țânțari, tăuni și de lăcuste. Au murit animalele egiptenilor. A slobozit Dumnezeu grindină și întuneric fioros. Toate acestea i-au îngrozit pe egipteni. Însă faraonul tot nu s-a lăsat convins să elibereze pe israeliți. Cea mai mare pedeapsă trimisă asupra Egiptului a fost moartea întâilor născuți a egiptenilor. Într-o singură noapte au murit toți întâii născuți, de la al regelui și până la cel al ultimului sclav. Abia în clipa aceea, faraonul s-a înfricoșat și a cerut lui Moise să ia pe israeliți și să plece departe de Egipt, pentru ca să înceteze mânia lui Dumnezeu.